găsiți, stimați telespectatori, Cesc cu Jur se află astăzi într-o zi cu totul și cu totul specială, deoarece avem niște oaspeți speciali care vin din Franța. Am mai avut oaspeți din Franța, colaborarea Cesc cu Jur cu Franța este deja foarte importantă și cunoscută de dumneavoastră. Ceea ce este foarte important este că oaspeții de astăzi aduc perspective extrem de interesante relațiilor viitoare dintre Centrul Școlar și Cultural de Jurnalism, dintre Călăraș și Franța, pentru că se reprezintă instituții extrem de importante și cu posibilități de realizare a unor asemenea schimburi. Pe de altă parte, avem bucuria de a avea alături de noi pe o doamnă care este cetățean francez, dar care pleacă din Călăraș și care cu siguranță se întoarce de fiecare dată cu bucurie către Călăraș și are o deschidere specială pentru zona Călăraș. Este vorba despre doamna Camelia Ionesco, venită alături de domnul Thierry Malfait. Domnul Thierry Malfait este un om foarte important, îndrăznesc nu doar să sper, ci chiar să spun, în acea zonă a Franței care se află într-o relație de colaborare foarte importantă cu zona Călăraș. Mai întâi să vă spunem bine ați venit și să vă cerem câteva impresii despre Centrul Școlar și Cultural de Jurnalism pe care l-ați văzut. Oui. Bienvenue, il a présenté et il faut que tu expliques un peu tes impressions, ce que tu as vu et surtout les projets qu'on envisage à faire. Non, pour la première fois, les impressions. Les impressions de ce centre. Eh bien, je suis d'abord très heureux d'être accueilli ici dans cet établissement et d'être chaleureusement accueilli. Ensuite, je suis très impressionné par la qualité des idées qui sont développées ici, de pouvoir proposer aux jeunes générations de pouvoir manipuler les outils médiatiques actuels tels que la radio, le journal et la télévision. C'est vraiment extrêmement intéressant pour moi. Pe scurt, o traducere mai pe scurt făcută, pentru că Thierry s-a angajat, este foarte impresionat de ceea ce, și eu de asemenea, de ceea ce vedem aici, de calitatea acestui proiect realizat într-un timp foarte scurt. Tu parles doucement pour que je puisse traduire, parce que tu as parlé, et on n'avait pas prévu de faire la traduction. Et donc je disais que je trouve très intéressant que les générations de lycéens puissent être formées aux outils médiatiques actuels tels que la télévision, le journal et le film. Găsesc că este extraordinar de impresionant faptul că generații de liceeni lucrează în domeniul multimedia, deci jurnal, televiziune, presa scrisă, presa video. Je disais tout à l'heure à Sorin Danchu que c'était une expérience originale de pouvoir réaliser une radio, un journal et des émissions de télévision par les jeunes, parce que en France, moi je connais beaucoup d'émissions qui sont réalisées pour les jeunes, mais des activités comme celle-ci réalisées par les jeunes, c'est relativement rare et je trouve que c'est une expérience très originale et très intéressante. Spuneam mai devreme lui Sorin Danciu că găsesc impresionant faptul că un jurnal, o televiziune și un radio sunt realizate, deci emisiuni, activități ale presei scrise, video, sunt realizate de către elevi, de către liceeni, deci generația tânără. În Franța se realizează lucrul acesta, dar cu profesioniști și încercăm să realizăm și cu elevi, cu tineri. Et si j'ai bien compris, bien sûr, je trouve qu'ici, il y a une combinaison intéressante entre les enseignements scolaires, les apprentissages fondamentaux qu'on doit faire à l'école, et d'autre part, la pratique
puisque, si j'ai bien compris, les élèves vont réaliser des reportages, tiennent une page de journal dans le journal de Calaraș et font vivre la radio du district. Deci e foarte interesant relația dintre învățătura de la școală, deci teoria, cursurile pe care elevii le fac la școală și practica pe care o realizează. Ei sunt cei care realizează o emisiune de televiziune, ei sunt cei care scriu un articol în ziar, deci lucrul acesta este de apreciat. Et dernière impression, c'est le sentiment qu'il y a beaucoup de souplesse dans l'organisation de l'école qui permet aux élèves de pouvoir réaliser des émissions, de pouvoir s'engager dans des projets. Et d'ailleurs, avec Sorin Danchu, nous avons partagé quelques rêves de projets dont on va parler tout à l'heure. El spune că este foarte multă suplețe în realizarea proiectelor acestea și încă o dată le apreciază. Deci ăsta este cuvântul de ordine în tot ceea ce spune Thierry și vom discuta despre proiectele pe care vrem să le realizăm. Je peux parler des projets maintenant? Alors, peut-être avant de parler des projets, eu cred că în acest moment ajungem la partea cea mai interesantă, nu doar pentru telespectatorii care ne urmăresc, dar și pentru tinerii care fac parte din acest echipaj excepțional al Cescujur, pentru că veți constata că se găsește în studio omul potrivit, la locul potrivit, Thierry Marfet, care este unul dintre mari specialiști în proiecte și care în timp ce noi stăteam de vorbă, deja își nota și a început să-mi spună proiectele pe care dânsul le gândește și să vedeți de acum surpriză. Je dis que, bon, un compliment vis-à-vis de toi, que c'est l'homme le plus important qui est bienvenu, parce que déjà quand il te présentait des projets, quand il te montrait l'atelier multimédia et tout ce qu'ils ont réalisé pendant une année, toi tu prenais des notes. Et il trouve que toi tu es une des personnes qui pourrait réaliser plein de projets. Et maintenant, présente le projet. J'espère, parce qu'on a une relation réciproque avec Sorin Danchu, avec qui on a déjà réalisé plusieurs collaborations qui ont toujours très bien marché. Et je pense și sper lucrul acesta, pentru că deja am făcut proiecte cu Sorin Danchu, au mers bine și sper și cele pe care le vom realiza să fie la același nivel. Voilà, et qu'il y a une estime réciproque des hommes, et ça c'est important pour conduire les projets. Deci e o stimă reciprocă între ei doi și asta contează foarte mult pentru realizarea proiectului. Voilà, alors peut-être dire d'abord que depuis 2005, on travaille sur une collaboration entre la ville d'Amiens en France, enfin le secteur autour de la ville d'Amiens en France où nous habitons, et puis le secteur de Calaraș, et que depuis 2005, il y a eu des sportifs, il y a eu des groupes culturels, il y a eu des délégations d'élèves, enfin de nombreux groupes de Calaraș sont venus en France et de nombreux groupes de France d'Amiens sont venus à Calaraș. Din anul 2005, d'ailleurs c'est l'année quand on a signé le jumelage, deci în anul 2005 de când s-a semnat contractul, documentul de înfrățire dintre Rivri, unde noi locuim, care face parte din metropola Amiens, și orașul Călăraș, deci cu care suntem înfrățiți, s-au realizat foarte, foarte multe proiecte. Au venit tineri și nu numai tineri, călărășeni în Amiens și au avut ocazia să viziteze și împrejurimile Amiensului și de asemenea au fost francezi care s-au deplasat aici în Călăraș pe diverse domenii, și sportiv și pe domeniul cultural, muzică, dansuri. Vous dire que Calaraș a une bonne image à Amiens et que quand je vais revenir avec les idées que nous avons partagées, je pense qu'elles seront bien accueillies. Deci Călărașul are o imagine bună în Amiens, în regiunea amienoază, așa o numim,
și atunci când o să ne întoarcem în Franța o să fie bine primite proiectele pe care vrem să le realizăm, cu care vom pleca de aici, de hârtie de camion. Alors nous avons plusieurs idées. Première idée, c'est de permettre à des élèves du lycée Danubius de venir réaliser un film ou un reportage en France sur une activité culturelle. Deci avem mai multe idei. Prima idee pe care am discutat-o Sorin Danciu cu prietenii noastre este să invităm în Franța o clasă, rămâne de discutat, o clasă de jurnalism din liceul Danubius, care să aibă posibilitatea să filmeze în Amiens o activitate culturală, deci o manifestație, un proiect, o manifestare. Une autre idée, mais qui pourrait aussi être associée à ce premier projet, serait de pouvoir faire rencontrer les élèves du lycée Danubius avec la section BTS audiovisuel du lycée Robert de Luzarches à Amiens, qui est une section de formation professionnelle des professionnels de l'audiovisuel. Al doilea proiect pe care îl imaginăm la ora actuală este să facem un schimb între elevii claselor de jurnalism din liceul Danubius cu elevi din bac special al liceului de Luzarches din Amiens, liceu cu profil de jurnalism. Une autre idée serait de pouvoir relancer la coopération entre la ville de Calarache et la ville d'Amiens et de pouvoir accueillir à Amiens une délégation de représentants des diverses composantes de la vie culturelle, sportive et politique de Calarache, et que ce soit un support là, un reportage à l'étranger, quoi. Orașul Călăraș, așa cum am spus mai devreme, este înfrățit cu Rivli din anul 2005. Din păcate, acest jumelaj nu a funcționat așa cum ne-am dorit, deci Thierry întărește aici ideea că ne dorim să reluăm contactele cu administrația și ne dorim cu Amiens Metropol să reușim să invităm o delegație din Călăraș, din care să facă parte și oameni politici, și oameni din cultură, și oameni care să reprezinte sportul din Călăraș, pe care să invităm acolo și este deci o ocazie ca elevii liceului Danubius, un mic grup, să poată veni acolo și să filmeze această întâlnire care se poate realiza, de exemplu, în cursul unei săptămâni. Et puis une dernière idée qui est de pouvoir, à l'occasion de la réalisation de projets, favoriser une collaboration avec mon association. Je suis directeur d'une association qui s'occupe d'éducation non formelle et notamment d'éducation du rapport que les jeunes entretiennent avec les médias. Et donc, à l'occasion des projets qu'on réaliserait, je pense que mon organisation sera présente et tirera tous les bénéfices de cette expérience qui est tout à fait innovante de mise en avant des jeunes dans la fabrication des médias. Thierry este director de CNA. CNA înseamnă Centre d'Entretien pour les Méthodes d'Éducation Active. Este o asociație care se ocupă de o educație non-formală pentru tineri și va implica în proiectele pe care o să le realizăm asociația pe care o conduce. Găsește foarte benefic prezența unor elevi de jurnalism în realizarea acestor proiecte, iar CNA de asemenea se vor implica în realizarea proiectelor noastre.
Nu știu dacă e momentul acum să spun ceea ce se întâmplă în Xenia. Avem timp. Voilà, je pense que ça trace quelques perspectives là pour l'été et que dès que nous rentrerons en France, on prendra des contacts et on continuera à alimenter notre réflexion et notre programmation pragmatique. Deci, iată, acum suntem în vacanță, în vacanța de vară, când se sfârșește vacanța și ne vom întoarce în anian, vom lua legătura cu toate persoanele de contact care se pot implica în realizarea practică a proiectelor pe care noi astăzi le-am discutat. Stimați telespectatori, să repet ceea ce am spus de la bun început, Thierry Malfait este un om dintre cei care efectiv asta fac, sunt implicați în realizarea de proiecte din domeniul educațional și nu numai în Franța și care nu vine să spună vorbe, ci din acest moment, vă spuneam, și-a luat și notițe, stabilind deja proiecte despre care, de exemplu, nici nu am vorbit acum. Există posibilitatea să ajungeți și în Brazilia, de exemplu, dar nu vă promit mai multe, veți vedea în momentul în care ele vor deveni reale. Încă o dată, bine ați venit în Centrul Școlar și Cultural de Jurnalism, Cescujur, și să dea Dumnezeu ca anul 2009, în partea lui finală, și anul 2010 să deschidă noi punți de colaborare pentru promovarea Centrului Școlar și Cultural de Jurnalism și, de ce nu, pentru relațiile dintre Călăraș și Amiens Metropol.